Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Părinte, binecuvântați pentru a putea rosti cuvânt de învățătură pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Rugul vostru cu postire frumusețându-l cu rugăciunea dămite către ziditorul ați rugat pentru iertarea desăvârșită, pentru faptele voastre, așa ați legați spre calea pocăinței de Dumnezeu de Pelagia și Taisia, multă sfântări ucenici al Hristos. Preafăcenice Părinte, Domnul Pedagog și dragi colegi, Sfinții au fost oameni la fel ca și noi, însă ei s-au întors cu toată dăria către Hristos prin stăpâința duhovnicească de care a dat dovadă, luptându-se împotriva tuturor religiilor. Sfintele Cuvioase, Pelagia și Taisia au ascultat de cuvintele Mântuitorului care au spus: dacă va dori cineva să vină cu mine, să celebre de sine, să-și ia crucea și să urmeze mie. Matei 16:24. Sfinții Bisericii noastre au fost oameni ca și noi, trăind o viață pământească, dar care mai apoi s-au luptat cu toată viața lui Dumnezeu. Acești Sfinți au fost și Sfintele Cuvioase, Pelagia și Taisia, care le proslăvim mâine în 1 octombrie. Sfânta Cuvioasă, Pelagia, a trăit în vremea Sinodului în 4 ecumenii de la Calcedon, în 451, fiind o credincioasă a teatrului, o comediantă a teatrului din Antiohia, iar înainte de a cunoaște bine credința, a dus o viață de plăcere și desfrânare. Înainte de a primi botezul creștin, ea s-a numit Margareta, iar mai apoi Patriarhul Antiohiei într-o zi a dus într-o cetate un sobor de episcopi, rugându-i pe unul dintre aceștia, pe nume Sfântul nostru, rostească în fața credincioșilor un cuvânt de învățătură. Episcopul, în momentul când a rostit cuvântul de învățătură, a intrat în acel moment și credincioasă Margareta, care a fost înconjurată de către mulți tineri de vârste diferite. Printre ele s-a aflat și Sfânta Cuvioasă Margareta, iar episcopul ținând predica în acel moment, Margareta a intrat și, văzând-o, s-a minunat de aceasta și i-a spus: Dumnezeu, în bunătatea sa nemărginită, să va milostivi și de această femeie lucrul mâinilor lui. Episcopul i-a spus celor prezenți să ia aminte la această femeie care a stat câteva ceasuri în fața oglinzii, împodobindu-se și îngrijindu-se să arate mai bine ca celelalte fete. Pe când noi ne dorim să fim binefăcuți înainte de Dumnezeu și ne nervim și nu ne silim să fim atenți de sufletul nostru. Margareta, auzind aceste cuvinte ale episcopului, a mărturisit că își va schimba viața. Episcopul bătrân a auzit acestea, botezat-o, încredințând-o întru totul Sfintei Cuvioase Romana, diaconița, pentru a o duce la calea cea bună. Avuția pe care aceasta o deținea a dat-o mai apoi preotului bisericii și celorlalți nevoitori. Iar apoi, după 8 zile, după taina Sfântului Botez, a mers taina la Ierusalim. În Ierusalim s-a retras în pustie într-o chilie, luând numele de Pelagia. După 3 ani de revoință a trecut în pace la Domnul. Sfânta Cuvioasă Taisia s-a născut în Alexandria Egiptului, provenind dintr-o familie păgână. Ea a primit cunoașterea credinței prin pusnicul casei anume Teodor, care a suferit o moarte martirică. Ea mai apoi a ajuns în casul de desfrânare, fiind adusă de însăși mama ei. Sfântul Cuvios Pavol din Tebaida Egiptului a efectuat o vizită, iar în sfaturile primite de la el, ea s-a întors la Hristos, părându-i rău de păcatele pe care le-a săvârșit până atunci. După ce a ieșit din chilie, a mai trăit doar câteva zile, apoi a trecut și ea în pace la Domnul. Din viața Sfintelor Cuvioase, Pelagia și Taisia, putem să remarcăm faptul și învățăturile lor că trebuie să ne pară de păcatele pe care le săvârșim și să nu le mai facem, să fim buni cu cirea, să ne străduim să facem binele. Sfintele Cuvioase, Pelagia și Taisia, prin oamenii pe care i-au întâlnit în viața lor, le-au făcut să se convertească, să se întoarcă la Hristos din toată inima lor, care este izvorul mirei, învățării și al dragostei. Așadar, în final, vă îndemn să urmați viața Sfintelor Cuvioase, Pelagia și Taisia, rugându-ne împreună lui Hristos să ne dăiască iertare de păcate, acum și pururia și în vecii vecilor.